Bine ați revenit la mobilisimo.ro, azi vă prezentăm unboxing-ul lui Asus Zenfone Selfie, după ce am realizat deja recenziile lui Asus Zenfone 2 în varianta cu 4 GB de RAM și Asus Zenfone Laser. Acesta este un selfie phone, după cum spune și numele său, are o cameră frontală foarte puternică și cred că este primul telefon axat pe selfie care primește recenzii la Mobilissimo. Sare în ochi din start camera frontală de mari dimensiuni cu blitz dual, chiar în zona frontală. Și în spate avem încă o cameră cu blitz dual. Acest terminal, Asus Zenfone Selfie, a fost lansat în luna august, a venit la noi în varianta aurie și costă la quickmobile.ro 1149 de lei în varianta de 16 GB sau la emac.ro 1199 de lei în varianta de 32 de GB. Hai să vedem ce primim în cutia lui Zenfone Selfie. Garanție și manual de utilizare, un încărcător destul de mare, cablu USB, o pereche de căști, care pare să fie la fel cu cea primită cu Zenfone Laser, dacă mi amintesc bine, și cu Zenfone 2, deci comodă, probabil, și două port pentru căști, în cazul în care vreți să le înlocuiți. Ok, cam atât se află în cutie, este momentul primului boot și setup și începem să discutăm și despre design. Terminalul are cam aceleași dimensiuni ca și celelalte modele din seria Zenfone din acest an. Avem o grosime de 10,8 mm, un spate curbat, după cum se poate vedea, și greutate de 170 de grame. Mi-amintesc că aceeași greutate o aveau și Zenfone 2 și Zenfone Laser. Există foarte multe variante ale acestui model la capitolul culoare. Avem negru, alb, roz, albastru, gri și auriu. Ecranul este unul de 5,5 Full HD cu protecție Gorilla Glass 4. Iar la interior se află un procesor octa-core Qualcomm Snapdragon 615, însoțit de 2 sau 3 GB de RAM, în funcție de versiunea de telefon cumpărată. A început setup-ul. Dăm skip la autentificarea în Google deocamdată. Ok. Acceptăm acești termeni. Cancel, o grămadă de conturi în care să ne autentificăm, primim stocare și în Drive, Skip și cam acesta ar fi setup-ul. Acest terminal vine cu 16 sau 32 GB de stocare în funcție de versiunea achiziționată, dăm luminositatea la maxim, are 6 slot microSD, 2 sloturi microSIM, este un terminal dual SIM deci, conectivitate LTE, avem parte și de GPS evident și de o baterie de 3000 de mAh, ca și cea de pe Zenfone 2 și Zenfone Laser, dacă ne amintesc eu bine. Acea baterie ar trebui să ofere pe acest model 23,1 ore de convorbiri. Și acum camerele, e bine, 13 megapixeli în față, 13 megapixeli în spate, aici și focalizare laser prin telemetru, blitz bitonal și în față tot blitz bitonal din ce văd, și o cameră destul de puternică cu un senzor destul de mare. Butoanele de volum se află în spate, ne obișnuim modelele Zenfone și, din câte știu, acest terminal vine la pachet cu 5 GB de stocare în cloud prin Asus Web Storage. Tehnologiile Pixel Master și Sonic Master se află la posturi oferite de cei de la Asus și pe partea de software îl avem pe Android 5.02 Lollipop cu Zen UI aplicat peste, iar interfața camerei o să ne aducă ca de obicei foarte multe moduri de captură. Iată-le, manual, HDR, beautification, depth of field, night, efecte, GIF, panorama, miniature, deci v-am spus foarte multe. Și acum o curiozitate, să vedem cum se înlătură capacul spate pentru a accesa cele două sloturi SIM și cel microSD. Avem o mică fantă aici și o serie de clipsuri de înlăturat. Ne-am învățat deja de la modelele precedente. În prima fază e foarte greu să scoți capacul unui Zenfone 2 sau Laser sau Selfie, dar apoi se mai slăbesc clipsurile și e mai ușor. Baterie înlăturabilă, cele două sloturi, văd că avem un slot SIM lateral și acestea două suprapuse, probabil se află și microSD-ul. Ok, v-am spus, este unboxing-ul lui Zenfone Selfie și vrem nu vrem, ne bărbierim, ne facem selfie-uri și arătăm prezentabil, pentru că această cameră frontală trebuie testată, fiind cea mai puternică cameră frontală de pe un terminal testat de noi, deși parcă și Xperia M5 avea pretenții și rezoluție mare în față, dar nu a livrat chiar ce promisese. Mă aștept la lucruri mari de la acest telefon axat pe selfie-uri. Cam atât la Mobilissimo, Zenfone Selfie scos din cutie și foarte curând și recenzia. La revedere!